Left game, uite așa. Bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. Astăzi o să ne jucăm pe mapa lui David. Și tu? Ok. Bine v-am regăsit la un nou Minecraft, ok. Și Cosmin unde e? Sunt afară. Da, ok, să vedem. Dă-i Cosmo, da? Da. Bun. Bun, Ok. ok. Mereu ok, să fie mereu ok. Eu am, uite-ți vârmele acolo. O să vin. Arnacop. Poc. E măpi sau fără măpi? E fără mă. Bine. Mi-e întârnăcop. Incest. Pe unde e chestul? L-ai văzut, frate. Oh, și faci o scară acum. Sper să nu filmez mobizenul urât, că mă enervez. Aha, mă enervează. Oameni buni, vă știți că mobizenul filmează foarte urât? Câteodată. Și îl urăsc! În viețeților! Îl urăsc mereu, l-am urât. Eu mă duc să caut iron. Stai, nu, băi, Și frate. deja am găsit. Și deja ai găsit, băi, frate meu. Nu se fac. Ce ai zis? Ai în furnace pe undeva ai făcut? Nu am nimic, nu am. Dar las. Nu mergea. Nu am nimic. Gata, că e super. Diamond, Diamond. Asta că e să-l spart băcronul, Mă bă. știu, mă Bine, bă. nu mai face dol că eu te-am învățat chestia asta. Uite acum, ce acolo. Da, să nu mă zic. Bă, ia tot. Ia, să iau diamondul ăla. Da, să-mi da, mai spun og. Frumos că strici video. Nu strig nimic. Ba da. Ah! Dar nu mai râd. Că ne ăștia. Nu mai dă niciun dislike. Gata, bește. Ah! Gata, vorbește normal, te rog. Bine, bă. Dar te rog, vorbește normal. Bine, bă. Bine, bă. Așa, bă. Așa, bă, brincă. Așa, bă. După îmi vedeți, eu acum sunt opa, acasă, la Cosmin. Bă, da, cum să vadă? Videoclipul ăsta e cel mai mult pentru Lazar Andrei, un coleg din clasa mea. E cel mai mult pentru el. Da, oameni buni. Așa e, oameni buni. Și are și el un canal de YouTube. Dar nu știu cum se numește. Asta e partea proastă. Asta e partea proastă, bă, nebunule. Vine bun. Vine, nu are nimic. Vine nebunul. Care nu are nimic. Nebunul. Vine nebun. Oameni buni. Ce mai faceți? Cum a fost vacanța, oameni buni? V-ați giugiulit? V-ați giugiulit, oameni buni? Taci. Da sau? Vă pun... Taci! Ignorați pe Nicola. A, uite așa. O să intri prima poveste? Intră, Nicol. O să scriu. Ei, Constance, arbusuioc. Giugiuleala e Am auzit Andrei, da, Andrei Lazar are o iubită, bă. Am auzit la școală. Bă, deci, vă jur, mi-a spus că are o iubită. Da? Zău, fraților. E pe survival? Da. Iubită, fraților. A spus că are o iubită. Și azi, când vreau să merg cu el acasă, zic că nu pot să mă întâlnesc cu Garna pe Minecraft. Oameni bune! Sper să dați un like. Măcar 100 de like. Ia diamondul. Pentru cât ceva. Mă, sunt de bun acum. Am pus, știți ce am făcut? Am făcut,
că nu ești conectat. Bă, deci eu am Bă, dar pus mi se blochează TNT-uri mai- ca să fac o mină, oameni buni, știți? Aha. Și... Ai dat de nu? Uh-huh. Gata. Dar știi că faci TNT Rival, nu? Bă, Bă, mă, dar ăla, că ia uite și tu cât avem. Bă, ia să diamond că avem foarte noroc. Unde ai târnăcopul tău? nu. Dar o dă-mi-l. Nu. O, bă, du-te. Haide să-l. Ca să fim bogați, nu așa? Adu o torță de undeva. Bine. Mai aici vin și pune. Bine. Aici. Au. Pe diamond. Ea e bagul ăla când se plimbe XP-ul pe lângă tine. Cum adică? Se plimbe XP-ul pe lângă Bă, tine. deci nu se oprește. Mă, dar nu suntem bogați, nu așa? Eu niciodată n-am crezut că se poate găsi atâta diamond în loc. Bă, dar nu spune că l-ai pus tu cu ei, modul. Nu l-am pus! Deci te crea. Să nu uită. Am auzit la un YouTube că mapele pe World, E mai mult diamond. că mapele pe World sunt foarte norocoase de diamond, am auzit, știi? Nici chiar așa, bă. Da, nici chiar așa. Înțeleg. Să dați, nu așa? Nu așa? Bă, dar du-te de aici. Cât diamond, bă, cât diamond. Ne face 200.000 de târnăcopuri ca să luăm diamondul ăla. Vrei să facem asta? Vreau să minez tot diamondul ăla, să vedem cât e. Bă, ce mi s-a întâmplat? De ce a ieșit, Nicol? Bă, Pe survival dați mapa lui David. păi dacă îmi place mie pe survival, bă, vă sfătuiesc, vă spun să cine se uită la Las Fierbinți, e cel mai tare. Bă, deci nu se oprește! Asta e chestia. Mă, da. Mamă, da, mamă, da, Doamne ferește. Am auzit, oameni buni, scrieți X-Lader World Diamond și a să vă arate Cum putem mapele să... pe World sunt pline de diamond, oameni buni. A, nu mai este. Nu mai este. Cât ai? 2 steacuri. Cât diamond avem, bă? Adică, da, Aproape. 2 stecuri. aproape 2 steacuri. Încă 2 diamonduri și aveam 2 steacuri. Dar suntem bogați, nu așa? Bă, să ziceți așa la unul, uite. Să ziceți așa. Bă, dar ce vrei tu de la mine? A, uite că vreau un căcat. Adică așa, zic ceva. Ce-i faci, dacă zice ăla? Dar ce-i faci? Și voi ziceți, fac ce vreau eu. Intrați mapa mea. Nu! Și după ăla zice așa, după ăla poate zice așa. Stai. O iau de la cap. Dacă ăla zice, ce-i face? Eu am spus, bine, nu se vede? Trebuie să spuneți voi. Bine, nu se vede ceva? Și după trebuie să spuneți așa. Fiți atenți. Dacă ăla vă spune, și de ce vrei așa să faci ceva aici? Adică de ce vrei să faci așa ceva aici? Pentru că așa vreau eu. Da. Și după spuneți. Și și după poate el spune, și te interesează să faci așa ceva? Mă doare cu carici. E noapte? Da. Bă, cât ai, Ronald! Bă, iar avem. Iară să... Bă, da, mamă, Adu mă. o torță, bă.
Mamă, bă. Mamă, dar suntem norocași astăzi. Frate, gold! Dar suntem norocoși astăzi. Nu așa? Că suntem norocoși? A? Tu nu faci aici, bă! Suntem bogați. Aici, bă! Bine. Dă-l târnăcopul mie să le minezi dacă nu vezi. Ok, bă, gata, nu luăm tot, da? Da. Mamă, da, cât avem. Ok, babă. Hai susă. Dar unde era? Pulelor. Ok, să vedem. Ce pot să zic? Papa. Nu zici papa. Că crede că chiar... Cosmo, dacă vrei, îți fac eu Minecraft-ul, Cosmo, da? Ce mai Îți fac eu Minecraft. Ce mai grea să faci? Dacă vrei să ți-l descarci pe laptop, îmi spui că îți pun adresa, îți spun tot. Bine. Bine, papa, oameni buni, și sper că v-a plăcut și să apăsați Butonul de like. Așa, bă! Trebuie să dați multe like-uri ca să mai continuăm această serie. Da, bă, papa! Hai, pa!